Salutare lume, ce faceți? Eu sunt Robi și astăzi jucăm Mobile Legends. Da, exact. O așteptăm. Așa, așteptăm, intră în joc. My pleasure. Hai că facem, uite așa. My pleasure. My pleasure. Ok, perfect. Acum trebuie doar să așteptăm. Ok. Până se încarcă, hai că echipa mea e aproape toată la 100%. Mai puțin Balmond, care are 55%. Deci toți 100% în afară de ăla. Da. 99% Hans, Welcome gata. to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Nothing can stop us. Launch attack. There are wonderful things in this world worthy of our Hai, protection. dai. Da. N-am reușit să fac ce am vrut eu să fac, dar nu o să mai fac asta, fiindcă n-a funcționat. Aside evil, there is justice. First blood. Uia. There are wonderful things Să in this fugim, să world fugim. worthy of our protection. Fugim. Nothing can stop us. You have been slain. Fuck. Nu mai așteptam să mă omoare așa repede. Aside evil, there is justice. Nu nimic, acum o să... Oh. Minione. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Nothing can Perfect. stop us. L-am luat, l-am făcut praf. Mor. Fuck you, cum a murit? Da, și că e impossible. Mă rog. Aside evil, there is justice. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Scuzați că nu prea vorbesc, dar mai mult mă concentrez. Launch attack. Ok, aoleu. There are wonderful things in this world O să worthy of our încerc să protection. distrug acest monstru. Launch attack. Cred că încep că degeaba, fiindcă Aside mă evil, omoară. there is justice. Oh, nice. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Our turret has been destroyed. Nothing can stop Nu us. știu de ce am făcut asta. Da. N-am avut cum să distrug turnul, fiindcă n-aveam nici viață, deci... Da. Măcar am încercat. Oricum, unul dintre turnuri a fost distrus. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Hai, uite-i pe aia care se bat acolo. Hai că mă duc și eu să-i ajut, că până la urmă sunt oameni de-ai mei. Enemy killing spree. Our turret has been destroyed. Enemy Da. double kill. A murit. În fine, dacă vă place această serie, nu uitați să vă abonați, să dați like. Și toate cele. Stai că mai sunt 4, 3, 2, 1 și mă spawnează. Respawnează. Perfect. Aside Așa, evil, așa, așa, there perfect. is justice. Acum să merg să mă fac invizibilă. Enemy Adică impossible. invizibil. Nu invizibilă, fiindcă da. LOL. There are Mama. wonderful things in this world. Eu de ce... Monster kill. Sunt așa nebun încât m-am dus singur să-i bat pe Our toți aia. turret is under attack. Our turret has been destroyed. Nu, ne-a distrus turnul. Fac. Hai, 2, 1, perfect. Aside evil, there is justice. Enemy godlike. Trebuie să fac ceva. Trebuie neapărat să fac ceva. Shut down. Double kill. There are wonderful things in this world worthy Așa, of our perfect. protection. Așa, mă, așa. Oh, nice. Ce le fac, bă. Aside evil, there is justice. You have been Ah, launch attack. n-am mai putut să-i fac nimic lui ăla. În fine, asta e soarta. Asta a vrut să se întâmple, asta s-a întâmplat. Haide, 2, 1, hai că m-a spawnat, respawnat. Nu știu ce mi de zic că spawnat. Worthy of our protection. Fac, uite că vine, uite-l pe ăla. Ăsta, mă, ce să fac ăsta, mă? Și ce vrei, mă, tu, căstănică? Our turret has been destroyed. Aside evil, there is justice. You have been Nu! Nu cred!
wonderful things in this world worthy of our protection. Oh my god, nu e bine, nu e bine! Aside evil, there is justice. Launch attack! Your team destroyed a turret! Oameni buni, am viață foarte mică. Launch attack! Oricum, oameni buni, asta a fost tot. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați și noi ne vedem data viitoare. Bye, bye!